Rugăciune făcătoare de minuni către Fecioara Maria. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Prea Sfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, spre Tine îmi îndrept gândul, inima și toate simțurile și Te rog cu lacrimi. Până când, Măicuța milostivirii, va fi această durere necontenită pe pământ? Până când vrăjmașii nevăzuți ai neamului omenesc vor da lovituri atât de puternice vieților oameni? Până când vor pângări și vor necinsti trupurile, sufletele și viețile lor, înșelându-i ca să nu cunoască adevărul, să nu îndeplinească poruncile divine și să nu dea slavă și cinste pururi măritului Dumnezeu, cel în treime închinat, Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Ridică-te, Stăpână atotbună, și zdrobește pe vrăjmașii noștri și ai Fiului Tău iubit, Iisus Hristos, îngrozindu-i cu nebiruita sfințenie, îndreptându-ne pe cărările mântuirii, ca să dăm mereu mărire lui Dumnezeu. Roagă-te, Fecioară, pentru Sfânta Biserică, pentru propovăduirea Evangheliei pe întreg pământul, pentru poporul acesta, pentru conducătorii lui, pentru rudele noastre, pentru văduve, pentru orfani, pentru bogați și săraci, pentru necăjiți și bolnavi, pentru cei prigoniți, pentru credință, pentru salvarea celor care au rătăcit la secte, pentru cei răposați. Ajută-ne să ne pocăim toți oamenii de păcatele noastre, să iubim biserica, să ne spovedim adesea, să renunțăm la păcate, la vicii și la necredință. Ajută-ne să nu fim insensibili la chemarea divină a blândului Tău Fiu, care a venit să sufere chinuri barbare pentru neamul omenesc. Roagă-te, Măicuță Sfântă, și pentru aceste nevoi ale mele. Aici rostim ce necazuri avem, ca tot binele din lume să vină înspre noi, Maica lui Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în vecii vecilor. Amin.